că el poate să fie cel mai rău film din lume. Dar dacă tu crezi foarte tare și îl convingi și pe omul din fața ta că poate să fie un film bun, nu contează cât de rău e sau cât de rău va fi în momentul în care oamenii îl vor vedea și o zic, băi, ce e asta? Adică frații Duffer au așteptat 7 ani până când au făcut primul sezon din Stranger Things. 7 ani. Hei, AI, vreau un scenariu bun. Bună, o idee foarte bună. Despre ce vrei să fie scenariul tău? Despre paharul cu apă. Perfect. Îți dau 10 idei, alege-te rog una. Despre personajul Vlad Țepeș, pe care a trebuit să-mi fac documentarea și să mă interesez cât mai mult de cum gândeau oamenii, ce părere aveau despre el, ce s-a scris și așa mai departe. Nu am crezut și nu am vrut să mă îmbăt cu apă rece că gata, s-a întâmplat proiectul ăsta, de acum să vină proiectele către mine, premii, nu. Dacă cineva visează, vă spun din propria experiență că nu se întâmplă treaba asta. Directorul de casting de la House of David mi-a zis, de ce să vii la Londra și să ai British accent perfect? Dacă vreau unul ca tine din Londra cu British accent perfect, o să găsesc 10. Ce e valoros la tine e că ești așa cum ești. Și ok, ai nevoie să ai accent de Italia, ok, îți construiești pe accentul tău în engleză un accent de italian. Salutare tuturor, ce faceți, fraților? După cum bine știți, dacă vă uitați la filme, dacă mergeți în sălile de cinema, există actori pe care îi vezi într-un rol și i-ai uitat. Dar există și actori care reușesc să te facă să uiți complet că privești un actor. Invitatul meu de astăzi face parte din a doua categorie. În ultimii ani a apărut în producții importante, de la serialul internațional Rise of the Ottomans. The Rise of Empire. Vampires, nu Vampires, Rise of Empires, așa, Ottoman. Bineînțeles că îl știți probabil și din serialul Sacrificiul, Adela sau cel mai recent Groapa. Groapa, da. Exact. Doamnelor și domnilor, dați-mi voie să-i spun bine ai venit la Secretele Succesului lui Daniel Nuță. Mă bucur tare mult să te văd aici. Salut, Lucian, și mersi de invitație. Acum titlul e foarte mare și sună foarte bine, Secretele Succesului. Într-adevăr, da, undeva eu m-am tot întrebat de-a lungul timpului și lucrând și cu copiii, vorbim des despre ce înseamnă succesul unui om în general, nu neapărat artist, dar noi putem să vorbim din perspectiva noastră și să vedem, uite, hai să descoperim împreună, de asta mi s-a părut și titlul fain și am zis, hai să vin să vorbim despre ce înseamnă acest succes. Foarte puțin dintre noi știu ce înseamnă secretele succesului sau ce înseamnă secretul succesului, nici eu nu știu. Păi, sper din tot sufletul, exact așa cum ai zis și tu, să descoperim împreună. Da. Mai devreme sau mai târziu, s-ar putea să nu descoperim niciodată, dar măcar încercăm. Bineînțeles, păi da, e important să încerci. Acum dacă ajungi la perfecțiune, perfecțiunea din punctul meu de vedere nu există, dar tu poți să tinzi spre ea, unde ar putea să fie pe aceeași palieră și succesul, știi? Adică să vedem care e faza și de asta mi se pare fain și titlul, dar și perspectiva podcastului tău, Secretele Succesului. Că toți vorbim despre asta, dar de fapt nu vorbește nimeni. Și aici nu vorbim neapărat doar despre succes în carieră, vorbim succes în viața de zi cu zi, ce înseamnă... Ca om, să te simți tu împlinit și cred că dacă te simți împlinit ar putea să fie din categoria succesului tău ca om. Aici este mult de discutat pe tema asta, tocmai de aceea o să fac nu ca la Denis Rifai, dar ceva de genul... 40 de întrebări. Urmează întrebarea. Ce înseamnă secretul succesului pentru tine?
Aici poți să dezvolți cât vrei, dacă, Ok. dar să o iei cât de... bine, la mișto nu o să le luăm, e clar că nu Da. e... Dar putem să ne amuzăm din când în când. Dacă vrei, la un moment dat o să spunem și bancuri. Întrebarea roșie. Exact, nu, întrebarea roșie nu avem. Avem, în schimb, la sfârșit avem întrebări flash. Ok. Dar revenim la prima întrebare care sună așa cum ai auzit mai devreme, ce înseamnă secretul succesului pentru tine? Păi, eu cred că mai degrabă succesul ar fi, fix ce ziceam și mai devreme, în momentul în care tu simți că ai ajuns într-un punct, din punctul A ai ajuns în punctul B pentru că ți-ai propus să ajungi în punctul B, ai și reușit să ajungi acolo și dacă tu în punctul B te simți bine și te simți împlinit, cred că drumul ăsta al tău între A și B s-a realizat, procesul s-a întâmplat și procesul ăsta a avut succes pentru tine. Și cred că în contextul ăsta, de la o scală mai mică la o scală mult mai mare, vorbind de viața unui om, cred că e cam același lucru. Asta simt eu la 32 de ani și din experiențele pe care le am până în momentul ăsta. Adică tu îți programezi, îți idealizezi un target, l-ai atins, bă, eu sunt ok, eu sunt bine. Adică am reușit să ajung acolo, am reușit să ajung la capătul tunelului în ce mi-am propus. Deci înseamnă că am avut succes, că s-a întâmplat treaba asta. Noi visăm mult ca oameni și tocmai ăsta e farmecul și ăsta e misterul omului, că el visează și în momentul în care se întâmplă, ești fericit că se întâmplă și să ai și cu cine să share-uiești fericirea aia, că dacă ești singur și nu... Asta chiar mi se pare interesant și m-am mai gândit la problema asta, în momentul în care ajungi în punctul B și ești fericit și ai succes în punctul B. De unul singur sau cu cineva? Dacă ești singur și dacă nu ai cu cine să share-uiești, fericirea aia și momentul ăla, euforia aia trece foarte repede. Cu cât sunt mai multe persoane în care tu ai încredere și pe care te poți baza și care sunt lângă tine, cu atât fericirea aia se prelungește. Și poate, adică dacă ai niște oameni care sunt alături de tine și în care crezi și pe care îi iubești și pe care îi respecti, se poate, practic, adică poți să tragi de moment mai mult. Da. Poți să multiplici, practic, momentul ăla și să-l faci să dureze mai mult. Și atunci tu te simți bine mai mult timp, până la următoarea fericire, până la următorul punct B pe care ți-l planifici în viață. Dar eu mă gândeam acum că există posibilitatea ca tu să-ți propui, tu fiind, să zicem, burlac, așa cum ești și tu în ziua de astăzi, n-ai pe nimeni, nu ești căsătorit, cum se zice, n-ai cățel, n-ai purcel. Am cățel. Ai cățel? Am cățel de 3 săptămâni, 4 aproape, am un cățel care mi-a transformat viața și mi-a recalibrat programul. Ce fel de câine ai? E un copoi ardelenesc. E o fetiță pe care am adoptat-o, are 3 ani și care are foarte multe pretenții, care îmi cere foarte mult timp și care trebuie să-i fac loc în viața mea acum, vrei nu vrei, adică mi-am asumat, l-am adoptat și acum trebuie să fac în așa fel încât să fac loc. Eu care recunosc asta despre mine, sunt o persoană destul de individualistă, cu focusul foarte mult pe toate lucrurile pe care le fac în viața mea, proiectele și așa, cu foarte puțin timp în care stăteam acasă. Acum trebuie să restructurez un pic, pentru că dacă nu îi acord și ei timpul ăsta, imediat se răzbună, se supără, face pipi în casă și așa mai departe. Adică imediat mă taxează. Roade pantofi. Am trecut, norocul e că nu mai suntem adică nu mai e la vârsta la care să roadă, să strice lucruri prin casă, dar e mai greu jocul psihologic pe care îl face decât să roadă un pantof, adică e mai dureros acolo. Ce câine ți-ai luat?
e foarte individualistă și ea și foarte emoțională și imediat se transformă, se schimbă dacă nu-i convine ceva, adică și nu dă nimic în schimb la modul că... Greu, foarte greu, adică e mai degrabă o atitudine de pisică pe care o văd într-un câine, e ceva ciudat acolo. Da. Dar e un challenge pentru mine, adică e un challenge pentru viața mea și pentru modul în care văd lucrurile și cum fac loc ființelor în jurul meu. Da. Eu nu sunt un mare fan pisici. Okay. Îmi plac câinii foarte tare. Am o pisică acasă, din nefericire, și nu am câine. Pe de o parte te invidiez, dar când aud despre genul ăsta de comportament la un câine, parcă îmi vine să mă mai gândesc odată atunci când se va pune problema de a-mi lua câine. Ok, mișto povestea asta cu cățelul, dar am o nouă întrebare pentru tine. Asta este o curiozitate de-a mea, mai degrabă. Și anume, care a fost rolul care ți-a schimbat cel mai mult parcursul până acum? Eu cred că fiecare rol a dus mai departe către un alt punct, adică dacă nu ar fi fost un rol acum 8 ani, probabil că peste 2 ani nu ajungeam într-un alt mediu, într-un alt spațiu și să cunosc alți oameni. Deci cred că procesul, el a venit step by step ca un efect de domino. Se întâmplă asta, vine proiectul ăla. Faci proiectul ăla, mai departe vine următorul. Dar, într-adevăr, ce până acum pot să spun că a dat o direcție mult mai clară a fost proiectul pe care l-am făcut în 2021 în Turcia pentru Netflix. Adică de acolo, practic pe un drum pe care eu l-aveam destul de clar în minte, în momentul în care a venit proiectul ăsta, a fost o turnură foarte, foarte la 90 de grade așa. Ce ți-a adus nou în viața ta proiectul ăsta? Pe lângă, lăsăm deoparte partea financiară, da? Ce ai învățat de aici din proiectul ăsta? 2 secunde. Îmi vine să tușesc. Mamă, și mă tot țineam. Stai să-ți mai pun niște apă atunci. Nu e de apă, e pur și simplu blocajul ăla. Nu e panică. Ți-am zis, poți să tai liniștit. Păi asta mi s-a întâmplat toată într-un spectacol. Mamă, și nu știam cum să-mi duc. Asta e o chestie interesantă pe care am putea să o discutăm. Da. Să-ți vină să tușești în spectacol și să nu poți. Da, cred că e nașpa rău de tot. Da, mi s-a întâmplat asta să și strănut, deci urma un moment de dragoste, de-ți povestesc și despre el. Păi zi și ne întoarcem după aia, că acum dacă să curgă într-un mod cât se poate de organic. Mi s-a discuția. întâmplat la un moment dat, am un spectacol la Teatrul Metropolis cu colega Raluca Produ, Iulia după Strindberg, o adaptare contemporană și e un moment acolo pe la jumătatea de spectacolului când se întâmplă ceva între cele două personaje și practic ei urmează să facă dragoste și multă tensiune și mă apropii de Raluca și ea îmi spune: Jean, ce faci? Eu îi spun: nu vreau să-ți fac rău, mă apropii de ea plânge și vin foarte aproape de ea, urma să ne sărutăm și fix în momentul ăla câteva fire de păr de ale ei mi-au atins nasul și mi-a venit să strănu și mă țineam, nu puteam să spun replica nu vreau să-ți fac rău și mă țineam și până la urmă, în momentul în care am zis replica, bineînțeles că am și strănutat și am strănutat practic în părul ei, știi, adică da, foarte... Și s-a dus naibii tot momentul. Ce a fost bine că după aia a fost heblu și ne-am revenit și publicul cum a reacționat păi, la... ce să reacționeze? Adică probabil că a fost... Ce se întâmplă? Asta a fost regizat așa, trebuie să fie momentul ăsta. Stai seama, e viață, se întâmplă, dar horror. Adică, practic, într-un moment atât de tensionat și de frumos, romantic, așa,
Adică m-a apucat strănutul. Da. Da, am văzut și eu un moment din ăsta am fost să o văd pe Virginia Rogin la Odeon. Băi, fratele meu, și era una acolo. A apucat-o pe la jumătatea spectacolului. Exact când a intrat Virginia Rogin în scenă, pentru că pe ea am fost să o văd de altfel, a început să tușească. Bă, și nu se mai oprea. Da. Foarte nasol. Mă gândeam cum aș dilui eu cu astfel de situație dacă aș fi pe scenă sau... Cred că aș scoate la un moment dat un pantof, un papuc, aș arunca după ea, nu știu. Practic nu ai ce să faci în momentul ăla. Cel mult poți să te oprești și practic oprești momentul. Toată lumea așteaptă ca doamna sau domnul să-și termine tusea sau să meargă până afară. E invitat să meargă până afară, să își continue criza de tuse și probabil se întoarce și haide să continuăm. Au fost momente când actorii au oprit, vă rugăm, opriți-vă telefonul și reluăm, adică n-ai ce să faci. Da, am văzut când acum vreo o lună parcă, nu mai știu ce eveniment a fost, dar pe la ora 7, 7:30 a fost un raw alert într-o seară. Și am văzut la Teatrul Național că aveau spectacol și au început toate telefoanele din sală să sune cu raw alert-ul și ei din scenă, chiar colegul din Groapa, Răzvan Oprea, era și a fost filmat, era în scenă în momentul ăla și a zis, se întâmplă ceva, e o alarmă, ce se întâmplă cu alarma asta? A jucat. Da, au continuat, după care iar suna alarma, peste 10 minute iar a sunat raw alert-ul, iar, uite, altă alarmă, ce facem, panică, adică au scos, găsești soluții să ieși din moment și să poți să continui. În situații de genul ăsta, teoretic trebuie să te folosești de orice chestie care apare. Da. Și să te adaptezi la momentul respectiv. Da, asta n-ar fi fost o idee rea să se oprească Virginia și să o poftească pe doamna aia. Da. Pentru că nu e ca și cum ar fi tușit doar 5 minute. Deci aia zic, cred că s-a întins pe o bucată de vreo 15 minute, un sfert de oră. Știi? Adică dacă vezi că nu se oprește, ne scuzați. Cineva are probleme în sală, vă rugăm, vă invităm să vină plasatoarea sau ceva să o scoată pe doamnă sau pe domn până afară și nu se supără nimeni, noi reluăm. Că până la urmă e o convenție, știm cu toții că e o convenție și publicul vine să vadă o poveste, dar și povestea se poate opri, adică nu trebuie să meargă, adică nu există nicio altă variantă să poți să o oprești, adică te adaptezi. Tu ce ai fi făcut în situația aia dacă erai doamna care tușea? Eu m-aș fi ridicat și trec afară, că mă uitam la ea și nu puteam nici să-i zic, nici să o înjur, nici... Pleacă, du-te, să te întorci când te-o chema eu. Cam ăsta era gândul meu. Eu m-aș fi ridicat pur și simplu, că s-a mai întâmplat, adică se poate întâmpla, e uman. Dar nu rămâi acolo. Da. Că strici un spectacol. Și abia nu mai văzusem de foarte multă vreme, bine, nu e vorba despre mine aici, dar i-a stricat momentul Virginiei. Se poate relua momentul ăla, adică... Da, după o săptămână sau... clar. Da. Ne întoarcem că am lăsat o poveste neterminată. Da. Dar nu mai știu ce poveste era. Ce ziceam? Traseul care s-a schimbat după otomani. Exact, da. În momentul ăla. Da, adică a fost o turnură pentru că din punctul ăla și eu am simțit că ok, a fost acest prim proiect pe care l-am fructificat cât am putut de mult în condițiile pe care le-am avut. Și au venit ulterior alte propuneri pentru mine, au venit și niște propuneri de management, discuții cu agenți și așa mai departe, pe care până în punctul ăla nu le aveam și eu ca actor a trebuit să învăț, ok, cum pun problema, ce cerințe să am, ce așteptări să am de la lucru cu un manager, de la lucru cu un agent, să încep să-mi perfecționez sau să-mi curăț accentul în engleză est-european și așa mai departe. Adică ulterior au venit alte lucruri pe care
până în punctul respectiv nu le știam și să am curaj să merg la mai multe castinguri și să visez la alte castinguri internaționale, să dau probe mai des, să fiu mai disponibil pentru a trimite self-tape-uri în momentul în care primesc. Adică e un alt flux care se întâmplă și pe care dacă reușești să te adaptezi și să-ți adaptezi stilul de viață la treaba asta, chiar poți să faci și mai departe. Adică ce m-am temut a fost să nu existe doar un one hit only. Și ulterior să vină și alte proiecte. Lucru care s-a și întâmplat, dar nu se întâmplă așa. Adică dacă cineva are impresia că ok, gata, e un proiect pe Netflix, gata, de acum încolo Hollywood scrie pe tine. Nu, niciun caz, sau cel puțin nu am văzut eu și în jurul meu cazuri de genul ăsta. Adică din punctul ăla e o muncă și mai mare, e o muncă și mai grea, e mai asidu totul, e cu mai multă presiune. Da, proiectele poate sunt la un alt nivel, cu alte bugete, cu alte perspective, dar responsabilitatea e mult mai mare și în contextul ăsta și munca ta ca actor trebuie să fie mult mai coordonată și mult mai intensă într-o anumită direcție. Și ce mi s-a părut încă o dată relevant a fost și, ok, să-mi aleg unde mă poziționez eu ca actor. Ok, eu adică joc și în spectacole de teatru, am lucrat la o groază de spectacole până acum, dar în același timp nu am fost ahtiat să iau proiecte de teatru, pentru că mi-am dorit să mă duc într-o altă direcție. În momentul în care a venit o propunere spre mine și am considerat-o necesară sau interesantă sau ceva din care eu pot să învăț ceva, ok, am acceptat, sau niște prieteni care au venit cu o propunere la mine, hai să facem împreună. Ok, hai să facem împreună. Aici te referi la teatru. La teatru. Dar nu am fost ahtiat să merg la toate castingurile de teatru pe care le-am văzut, care s-au ivit în jurul meu, pentru că nu asta mi-am dorit, adică direcția mea a fost mult mai mult orientată spre film, spre serial și în mare parte spre seriale și filme internaționale. Nu s-au întâmplat prea multe până acum, adică ele sunt momente în viață, adică chiar dacă eu mi-am orientat direcția și am început să muncesc în zona asta, asta nu înseamnă și nu-ți confirmă nimeni că se va întâmpla. Adică e o nuanță acolo foarte mare între, ok, tu vrei, dar hai să vedem dacă se și întâmplă și nu e neapărat de noroc, adică că e vorba românească, tu poți să vrei, dar asta noroc să ai. Nu cred niciodată în așa ceva. About that, adică mai degrabă mi se pare că e de șansă și de momentul potrivit la locul să fii potrivit. Pregătit Și pregătirea. În momentul în care ți se oferă o șansă de genul ăsta. Pentru că, uite, a fost un alt proiect pe care l-am făcut anul trecut în Grecia și acum 2 ani am dat... Proiect românesc sau proiect grecesc? Nici una, nici alta. Proiect pentru Amazon Prime, proiect US și Canada. Felicitări! Mulțumesc! La care eu în 2023 am dat probă pentru sezonul 1. Am dat probă prin aprilie pentru sezonul 1 și erau 2 roluri la care eu nu mă potriveam neapărat, adică unul dintre ele era de un bărbat de 45 de ani și altul era pentru un tip de 18 ani. Eu le-am dat pe amândouă, dar mi-era destul de clar că nu sunt acolo și simțeam că nu o să le iau. Dar dând proba, oamenii m-au ținut minte, și directorul de casting și regizorii, că erau mai mulți, dar era un regizor coordonator, un fel de showrunner. Au făcut sezonul 1, l-au filmat în anul respectiv, în 2023, după care în 2024 a venit sezonul 2. Au vrut să facă sezonul 2, au dat probă pentru sezonul 2, eu deja știam despre proiect,
am văzut eu, adică n-a mai ajuns la mine castingul prin manager, am văzut eu castingul, deja știam despre proiectul ăsta pentru că dădusem casting pentru sezonul 1, i-am scris directorului de casting, hei, am văzut că ai pentru sezonul 2, eu am dat și pentru sezonul 1 și văd că e un rol acolo unde eu cred că m-aș potrivi, aș putea să dau și o probă. Mi-a scris, da, cum să nu, mi-aduc aminte de tine din sezonul 1 de la probe și de data asta chiar era un tip de 30 de ani, atletic, horse rider, care să știe și lupte scenice și era mult mai aproape de ceea ce puteam eu să fac, adică mult mai aproape de datele mele, pentru că e doar despre asta, adică știi și tu foarte bine că poți să fii super mega talentat, super mega dăruit, dar să nu te potrivești și în momentul ăla regizorul poate să te vrea, dar nu e ceea ce a vizualizat el. Adică poate cel mult, dacă te place atât de tare, să-ți dea altceva, dar nu te potrivești pe rolul ăla, nu e așa cum a gândit și cum și-a imaginat de la început. Și am dat probă pentru sezonul 2, pentru acest rol care era aproape de mine. Am dat prima oară self-tape, adică filmare de acasă. Am lucrat cu cineva să dau proba asta, ca ulterior să mă cheme la un recall la Londra și de acolo s-a întâmplat proiectul. Iar când am ajuns în sala de casting cu regizorul principal, mi-a zis, mi-aduc aminte de tine, you're the chain guy, că făcusem eu pentru primul sezon, făcusem proba cu niște lanțuri pe mine, personajul care era prins în lanțuri, you're the chain guy, mi-aduc aminte, da. Și adică să se vadă disponibilitatea ta, cred că asta e, cel puțin în meseria noastră, eu cred în disponibilitatea actorului și în dorința lui și cât de mult ești dispus să faci în momentul în care îți dorești să iei. Tu poți să-ți dorești, revin, poți să-ți dorești, s-ar putea să nu te potrivești, s-ar putea să nu fie momentul tău, s-ar putea să nu fie locul pentru tine acolo. Adică sunt foarte mulți factori, așa, succesul, revenind la succesul nostru, succesul, el poate să fie ușor pronunțat. Da, e un om care are succes. Da, s-au întâmplat multe lucruri ca succesul ăsta să se întâmple, ca să ajung din punctul A în punctul B. Adică se întâmplă că cine nu e, cel puțin în industria noastră, cine nu e, are impresia că da, domne, și ei pe acolo fac niște lucruri și li se întâmplă și sunt la televizor și this is it. Scenariul de la Prime era în limba engleză. Da. Și tu ai dat probă pentru un personaj care era de ce naționalitate? Povestea se întâmplă acum 3000 de ani între evrei și filistini, că nu sunt palestinieni, palestinienii au venit mai târziu, dar Imperiul Filistin. Conflictul care se întâmplă de când e lumea între Israel și Palestina. Și bănuiesc că a trebuit să faci training pentru genul ăla de vorbire? Sau? Da, am avut un dialect coach care lucra cu noi, că majoritatea erau actori din UK sau din Statele Unite, câțiva din Canada. Dar până să ajungi la casting, ți s-a dat vreo indicație? Mi s-a spus, păstrează-ți accentul tău, nu ne interesează asta acum. Ne interesează potrivirea, ne interesează să vedem dacă înțelegi personajul ăsta, să vedem cum răspunzi la indicațiile noastre, disponibilitatea în timpul probei, pentru că și asta a fost foarte importantă și cred că e esențială pentru, părerea mea, pentru orice actor, și asta le spun și copiilor, în momentul în care ajungi acolo, la probă, tu ți-ai gândit ceva de acasă, ți-ai structurat un pic ce urmează să faci. Ai înțeles cât ai putut tu din datele puține pe care le ai dintr-o secvență, două pe care le ai la casting. Dar mai departe, până să ajungi să iei rolul, la casting în fața ta e un regizor care el și-a imaginat într-un fel, tu ți-ai imaginat într-un fel.
acolo, dacă se întâmplă magia în timpul castingului, să înțeleagă regizorul că tu ești disponibil și poți să te adaptezi la propunerile lui, dacă răspunzi rapid la indicațiile pe care le dă el și în același timp să vadă și că te interesează și că te-ai gândit un pic și cum înțelegi tu personajul ăsta, ca la filmare ulterior, dacă te ia pe tine, la filmare ulterior să fie un lucru comun, adică personajul ăsta e construcția mea ca actor împreună cu viziunea regizorului și de acolo iese personajul valoros. În momentul în care cineva ține foarte rigid de o idee, e clar că nu există funcționalitate între cei doi oameni și dacă între regizor și actor, mă rog, regizorul are toți actorii pe care trebuie să-i conducă, dar relația regizor-actor pentru un personaj, dacă acolo lucrurile nu funcționează foarte bine și sunt rigide, apar conflicte, apar nereguli, apar tot felul de evenimente pe platou care creează anxietate, nu creează un mediu bun. Da, și provoacă stres actorului, stres care se vede în momentul în care ai dat acțiune. Regizorul nu e mulțumit, adică nu e bine, adică și majoritatea regizorilor buni au această intuiție în momentul în care își aleg actorul, știi, pentru un anumit personaj. Asta, un alt factor care contează foarte mult în alegerea unui actor într-un rol, adică toate lucrurile astea ele trebuie să funcționeze, altfel nu au cum să iasă lucruri bune de acolo. Se spune că cei mai buni regizori sunt și cei mai buni directori de casting. Păi, sau, mă rog. Feeling-ul, da, adică feeling-ul el trebuie să existe pentru regizor, să simtă că acolo se poate dezvolta. De exemplu, pentru proiectul de la Netflix a fost o bucurie și un noroc să lucrez cu un astfel de regizor, Emre Shahin îl cheamă pe regizor, care mi-a spus de la început ce își dorește. Am avut o discuție de vreo 2-3 ore în care mi-a povestit cum își dorește să fie personajul ăsta. M-a întrebat cum îl văd eu, cum îl simt eu, mai ales că eu veneam și cu foarte multe lucruri din România și multe cărți citite despre el, că înainte de proiectul respectiv a mai fost un proiect în care eu am jucat personajul ăsta. Citite despre regizor? Nu, despre personajul Vlad Țepeș, pe care a trebuit să-mi fac documentarea și să mă interesez cât mai mult de cum gândeau oamenii, ce părere aveau despre el, ce s-a scris și așa mai departe. Și ulterior a fost o colaborare atât de bună încât a simțit că poate să-mi lase practic mână liberă și să-mi dea curaj și încredere să mi le gândesc și eu, ca ulterior pe set să colaborăm și ok, Daniel, cred că asta funcționează. Asta nu funcționează. Tu ce părere ai? Crezi că ar merge? Hai totuși să o testăm, să vedem dacă merge sau nu merge. Fără să se supere nimeni, fără orgolii, adică asta mi s-a părut și e un noroc în momentul în care te întâlnești și se întâlnesc doi oameni, regizor, actor, într-o situație de genul ăsta, pentru că te provoacă să fii creativ și vrei tu să vii cu propunere. Adică unul dintre monologele importante din serial mi le-am scris eu. Și ulterior el l-a citit, a zis îmi place foarte mult, dar vorbește cu scenaristul. Și scenaristul mi-a zis ok, e foarte bine, hai să mai modificăm aici, ca să sune fix în cheia în care am scris totul. Și așa a rămas în serial, adică inclusiv acolo, adică dacă simți că omul are încredere și dacă există încredere între cei doi oameni, mai departe... și tu mai multă încredere și se vede chestia asta. Și mai ales dacă creativ, este ideea adică ta. îți vin idei și
Ce îmi place să le spun și copiilor, noi suntem actori tot timpul, adică nu suntem doar de la acțiune, de la acțiune la stop, știi? Adică lucrul e constant și când mergi pe stradă ești actor, că poate vezi pe cineva, poate te inspiră ceva, poate vezi un gest, poate habar n-am. Adică noi muncim constant în viața noastră și la rolurile pe care le facem și acolo mi se pare, adică în momentul în care simți că există o colaborare, parcă mai mult vrei să vii spre personajul ăla și spre rolul ăla și să construiești și mai mult și mai mult și mai mult. Dacă ți se blochează din start, ok. În contextul ăsta ești doar o marionetă care spune niște vorbe. Adică care spune niște vorbe și simte niște lucruri. Dar atât. Părerea ta nu contează. Și prefer celălalt gen de colaborare personal. Mă ajută mult mai mult și mă simt mult mai relaxat, mă simt mult mai viu și mă simt mult mai creativ. Și simt că și contribuția mea contează și băi, cu toții am făcut practic povestea asta. Tom Hanks zicea la un moment dat că a stat de vorbă cu un regizor, s-a dus pe capul lui când era mai tânăr. Mm-hmm. Și l-a întrebat, ce părere ai despre asta, ce părere ai despre asta, ce nu știu ce, nu știu cum să fac aici, cum să nu știu ce. Și ăla le-a spus, a dat stop, mă rog, sau a convocat o ședință cu toți actorii și le-a spus în felul următor. Fraților, de la voi am câteva pretenții, am câteva lucruri pe care le vreau. 1. Să citiți scenariul, să-l știți dumnezeiește, să veniți la timp și să veniți cu foarte multe idei. În rest, lăsați-mă pe mine să-mi fac eu treaba. Eu trebuie să regizez film, nu trebuie să vă regizez pe voi. Și mi se pare că în momentul, n-ai cum, tu dacă vii să-mi spui mie acum, joacă fericirea așa cum ți-o zic eu, că eu așa o văd. Mi-e greu să o aduc la cum să zic eu, la nivelul meu de înțelegere. Dar fiecare om înțelege diferit și pentru fiecare om fericirea înseamnă într-un fel bucuria, arată altfel, tristețea arată altfel, lacrimile curg altfel. Dar tocmai de-aia, adică tu ca regizor din moment ce îmi dai mie rolul ăsta, înseamnă că undeva ne-am potrivit și undeva tu crezi că eu sunt cât mai aproape de viziunea ta și ai încredere în mine. Dar, again, și încrederea asta se câștigă, adică ea nu e de la început. Da, primești creditul, ai primit rolul. Practic, primul credit al regizorului sau al producției în sine l-ai primit, dar mai departe încrederea și respectul și modul de funcționare pe tot parcursul filmărilor, el se câștigă day by day. Adică e un challenge în fiecare zi. E o altă provocare și azi. Avem și astăzi o zi și tot așa până la finalul filmărilor. Și dacă lucrurile au funcționat, probabil că acel regizor o să te țină minte. Și o să te mai sune, adică exact. O să fie o colaborare, poate să fie ulterior, poate să fie și o dezvoltare, că au fost atâtea cazuri, hai să dezvoltăm împreună ceva, hai să scriem împreună ceva, ce fac și eu în momentul ăsta cu doi prieteni producătoare, ea și încă un regizor, adică construim, am lucrat împreună și mai departe hai să construim ceva noi trei, ca nucleu, adică genul ăsta de evenimente în viața mea caut, adică în care după ce am lucrat, băi, hai să rămânem un nucleu creativ și să dezvoltăm și altele, că pare că lucrăm bine împreună, știi? E greu de găsit, adică e foarte greu, mai adică ales nu se întâmplă noi nu vezi în fiecare zi oameni cu genul ăsta de deschidere, mai ales că din nefericire nici nu sunt extrem de mulți actori care să aibă genul ăsta de mentalitate. Să fie pregătiți în orice secundă să răspundă la necesitățile proiectului, produsului, filmului și regizorului. Acum, de ce nu sunt? Asta e fix, știi, e fix interesul fiecăruia, că informații și acces la
interviuri, la podcasturi, sunt peste tot, adică oamenii, cel puțin oamenii la care eu, nu știu, pe care îi văd așa ca pe niște stele și care pe mine mă ghidează chiar dacă nu i-am văzut în viața mea sau nu i-am întâlnit sau am citit despre ei, am uitat la toate interviurile cu ei care există, m-am uitat la filmele lor. Adică tu poți să preiei genul ăsta de atitudine, chiar dacă nu ești day by day cu omul respectiv. Adică de departe, el poate să devină un idol, poate să devină un mentor pentru tine, dacă real te interesează și să vezi cum a făcut omul ăla, adică și ce a creat în jurul lui, adică e atât de simplu, dar trebuie să te preocupe. Da, într-adevăr. Și chestia asta este valabilă nu numai în actorie. E valabilă în orice, adică noi acum vorbim despre o structură practic mentală, psihologică din viața unui, mai ales în viața unui tânăr care își dorește și care speră să arate viața lui, să-și o construiască într-o anumită direcție. Într-adevăr, dacă vrei să devii instalator, de exemplu, e mai greu să găsești un instalator superstar care să dea interviu. Dar există studii, dar te poți interesa, adică cauți alte soluții. Pentru noi ca artiști, e un pic mai accesibil lucrul ăsta. În același timp, cu un instalator, de exemplu, cred că sunt mai multe șanse să te întâlnești decât să mă întâlnesc eu cu... Adică eu sper în viața asta să mă întâlnesc cu Paolo Sorrentino și cu Daniel Day-Lewis, da. Asta e... Nu știu, asta cu instalatorii în România e complicată. Da, e mai greu. Da. E mai greu. Adică știu că vără meu a făcut 3 ani de studiu în Germania, nu știu dacă de facultate sau ca să devină instalator. Ok. Ceea ce, știi cum e la noi. La noi, lasă-vă că merge și așa. Las că învăț instalatorul știe să pună și gresie, da. Știe să monteze și întrerupătoare, știe să facă ceva. Românul e bun la toate, teoretic. Da. Practic nu se pricepe la nimic 100%, știi? Dar să știi că ușor eu observ cum lucrurile se schimbă și oamenii încep să fie mult mai conștienți de genul ăsta de las că le facem pe toate. Mi se pare că se cam clarifică. Da, e o perioadă lungă în care lucrurile se vor tot adapta și schimba, dar mi se pare că schimbările mici încep de la fix genul ăsta de bariere. Băi, eu dacă fac asta, mă specializez în treaba asta, nu mă duc să cânt și să pun și un bec și să și conduc vapoare. Adică și mi se pare că generațiile ușor se schimbă, dar e o tranziție foarte mare până la a reuși ca o societate să fie mult mai conștientă și mult mai educată în sensul ăsta de a nu mai face de toate, știi? Lasă că putem. Nu prea mai merge cu acest lasă că putem. Merge, dar depinde de ce îți propui, că asta este și problema până la urmă. Dacă eu cred că în cazul tău, tu nu ai un plan B. Tu ai planul A, vrei să devii actor, vrei să faci cât mai multe filme, vrei să faci cât mai multe seriale și dai 100% pentru planul A. E planul principal, prioritar. Adică e planul prioritar și când zic prioritar în sensul în care dacă am un alt proiect, de exemplu, ca producător, că eu am terminat și masterul de producție de film, dar întotdeauna dacă va apărea un proiect pentru mine ca actor, va fi prioritar în fața unui proiect ca producător. Pentru că acolo e sufletul meu. Și de acolo am plecat și ele așa sunt structurate și mental pentru mine, astfel încât să știu în ce direcție mă duc și ce aleg când e de ales un lucru sau altul. Dar ulterior îmi place foarte tare, dar am rămas tot în zona asta, că nu m-am dus să fac școala de aviație,
am rămas tot în zona filmului pentru că ulterior mi-am dat seama că îmi place să și coordonez proiectele încă de la prima literă pe hârtie, de la primul cuvânt, până când se face proiecția în cinema și se distribuie către sales agents și așa mai departe. Adică îmi place și tot procesul ăsta și m-a interesat să văd cum e. Am fost curios să văd cum e. Bineînțeles că am și pierdut niște bani pentru că am testat și aia a fost practic prima mea școală în care am vrut să fac niște proiecte și am investit într-un scurtmetraj și nu ne-a ieșit, eram un grup, nu ne-a ieșit, am investit și niște bani acolo, dar ulterior am învățat că un producător nu-și bagă niciodată banii lui în film. Adică producătorul, el trebuie să găsească formulele astfel încât să convingă oamenii să investească în filmul lui cu o foarte mare credință. Și asta așa, la etapa de finanțare. Dar înainte de etapa de finanțare e și etapa de dezvoltare care e foarte frumoasă, mie îmi place foarte mult. Când se fac brainstorm-uri, hai să vedem, avem ideea asta, da, cum facem, da, cum ajungem la ce ne dorim, da, cum spunem, hai să facem studiu, hai să ne uităm la filmul ăla, hai să ne uităm la filmul ăla, da, cum a făcut regizorul ăla, da, în ce cheie vrem să ducem filmul, da, pentru cine vrem să spunem povestea asta, adică e foarte creativă și foarte nu știu cum să o numesc, adică îmi creează o senzație foarte bună în corp, în primul rând, că știu că se dezvoltă ceva și astea sunt momentele în care filmul ăsta real se naște și tu poți să-l modelezi și poți să-l structurezi așa cum vrei tu. Ești ca un sculptor de idei care are o piatră mare și ulterior ea se transformă într-o idee. Prima oară e visul, ca ulterior să devină și realitate în momentul în care se filmează, care e practic etapa a treia a unui film. Da, ascultându-te acum mi-a venit în cap o imagine cu tine care desenai, știi? Deci, da. Poți să faci genul ăsta de analogie în care ești pictor, dar pentru a face o pictură ai nevoie de pensule. De unde facem rost de pensule? Da. Cine mă finanțează ca să-mi cumpăr acoarele sau nu știu. Da, culoarea, că trebuie pânza, exact. Că trebuie și susținerea să pui pânza aia pe ceva. Ce pune acolo, ce desenăm, asta e fix aceeași poveste. Da, și până la urmă este întreg. Tot artă, doar că implică mai mult decât doar procesul creațional. Da. Și este într-adevăr fascinant. Și e un timp mai mare de a se concretiza, a deveni realitate, că la nivel, adică partea cea mai grea din punctul meu de vedere e finanțarea, adică știm cu toții treaba asta, știi și tu că și tu ai produs filme. Finanțarea într-adevăr e cea mai grea, dar ce cred și ce m-a convins până acum e că dacă real arzi pentru proiectul ăla, într-un fel sau altul vei găsi soluții să-l faci. Adică vei convinge niște oameni prin credința și pasiunea ta că merită să fie parte din proiectul ăsta și ei să intervină financiar astfel încât proiectul să se întâmple. Nu neapărat să îi convingi tu, că poți să-ți iei pe cineva care are papagalul. Bineînțeles, poți să faci și asta, dar mie îmi place să fiu eu parte din, adică să-mi structurez ideile, să mă ajută și meseria de actor, că pun pasiune și așa în discuții. Dar da, e un proces întreg. Adică în momentul în care te duci să piciuiești un proiect, zici, din momentul ăsta am dat acțiune și sunt un personaj care sunt un nu neapărat un personaj, dar adică am observat asta că dacă real cred foarte tare în proiectul ăla și iese, pentru că practic îmi gestionez ceea ce simt foarte, foarte direct în a spune povestea aia și a vorbi cu omul respectiv despre povestea aia și a-l convinge că real e o poveste bună în care merită să investească sau să fie parte din ea. Că nu e vorba numai de bani, adică uneori
banii ăia sunt, dar poți să vorbești, adică se pot face, după cum știi, tot felul de deal-uri, bartere și așa mai departe, da. Și acolo, chiar dacă nu e despre bani, dar am nevoie de 100 de costume. Ok, vorbesc cu cineva care are posibilitatea să-mi dea 100 de costume. Da, da, nu o să mi le dea pe gratis. Da, da, hai să vedem cum ar fi dacă mi le-ar da gratis. Știi? Adică și acolo e la fel o muncă de conveniență. Nu-i cer bani, dar în același timp îi cer un serviciu, un ajutor pe care tu nu ai cum să-l susții altfel. Adică n-ai financiar cum să-l susții pentru că atâta e bugetul filmului. Așadar, în momentul în care te duci la o prezentare de genul ăsta, tu trebuie să fii 100% convins că proiectul tău este fix ceea ce trebuie. Să crezi foarte tare în el, da. Mai ales pentru asta trebuie să-l pregătești. Ți-l și pregătești, Adică nu poți să te duci cu o mizerie acolo sau să te duci, domne, s-ar putea să-mi iasă, s-ar putea să nu-mi iasă, asta să fie mintea ta. El poate să fie și un film foarte rău. Adică poate să fie și un film foarte rău, depinde cât de mult crezi tu în filmul ăla. Adică nu cred că e, și asta cred că e valabil, nu știu, așa, în viața mea. Eu nu cred în bine sau rău. E de cum simți tu că ești confortabil în momentul ăla și cât de mult crezi în lucrul respectiv. Că el poate să fie cel mai rău film din lume, dar dacă tu crezi foarte tare și îl convingi și pe omul din fața ta că poate să fie un film bun, nu contează cât de rău e sau cât de rău va fi în momentul în care oamenii îl vor vedea și o să zică, băi, ce e asta? Dar e important să crezi tu foarte tare în el, adică noi putem să facem acum un film despre paharul ăsta cu apă, dar dacă noi credem foarte tare, poate pentru restul oamenilor e total irelevant, dar dacă noi credem foarte tare în paharul ăsta cu apă și că are povestea lui, hai să-i spunem povestea asta. Cine crede, dacă nu crede nimeni, trebuie să fie un semnal de alarmă, adică, bă, da, chiar nimeni, ok, adică frații Duffer au așteptat 7 ani până când au făcut primul sezon din Stranger Things, 7 ani, nu s-a întâmplat așa, dintr-o dată, dar au crezut, iată că ultimul sezon a fost probabil cel mai vizionat produs din istoria recentă a televiziunii și a filmului, adică ai cinematografiei, pentru că au crezut foarte tare și au așteptat și nu neapărat că au așteptat. Eu acum stau și aștept. O să vină până la urmă cineva care o să zică bravo frații Duffer, e foarte bun proiectul. Nu, n-au așteptat pasiv, au așteptat activ și au crezut până când s-a întâmplat. S-ar putea întâmpla și chestia asta într-un viitor foarte îndepărtat, să-ți caute cineva la un moment dat să fie producători, regizori și să spună, bă, avem nevoie de un scenariu bun. Unde îl găsim? Păi hai să dăm... Mai rar se întâmplă asta. Nu, asta e un SF din capul meu acum. Trebuie să bați tu la multe uși. Nu, să-ți caute ție în calculator, știi? Adică tu să stai acasă cu fundul pe canapea sau pe fotoliu sau pe ce vrei tu și ăla să intre de undeva de la Hollywood în calculatorul tău din Berceni și să-ți găsească acolo scenariu. Doamnelor și domnilor, ați asistat la o utopie. Nu se va întâmpla. S-ar putea să se întâmple într-un viitor, ți-am zis. Îndepărtat. Da. Sau cine îndepărtat, știe? Real nu cred că îndepărtat, pentru că vă spune mai degrabă AI, vreau un scenariu bun. Bună, o idee foarte bună. Despre ce vrei să fie scenariul tău? Despre paharul cu apă. Perfect. Îți dau 10 idei, alege-te rog una. Adică, da. Dar trebuie bătut mult la ușă și trebuie insistat. Adică, cred că am învățat o lecție foarte importantă așa din masterul de producție. Cu cine ai lucrat la masterul de producție? Am avut mai mulți profesori. Gabriela Suciu, Ana Maria Antoci, Cristian Bostănescu, Doina Maximilian, dar o lecție foarte importantă a fost... Gabi Suciu este cumva nevasta lui Pădurețu? Yes, da. Okay. Da, care ne-a fost nou coordonator de an și care... nouă ne-a fost DOP la filmul Norocoșii. Adrian Pădurețu. Da. Nu credeam că zici de Gabi. Eu am rămas la Bărbasu. Da. Și o lecție importantă a fost obrazul gros. Ce înseamnă asta?
cere. Ai 50% șanse să ți se dea, 50% șanse să nu ți se dea. Mă, să măcar ai o șansă, știi? Adică, 50? poate că nu e 50. Asta cu 50-50 zici tu că e reală? Da, răspunsul e da sau nu. Adică... În sensul ăsta, da. Că știi? ai două variante de răspuns. Da, ok. Adică tu poți să zici, bună ziua, am și eu scenariul ăsta, sunteți interesați? Bună ziua, am și o nevoie de finanțare asta, sunteți cumva interesați de Dar proiectul dacă meu? nu ceri, răspunsul o să fie întotdeauna Păi, nu. acolo e clar că dacă nu ceri, real nu se va întâmpla. Dar important e să ceri. În momentul în care tu lași orgoliul la o parte și zici, bună ziua, am și eu proiectul ăsta. Se poate întâmpla, putem să-l facem, putem să colaborăm, am nevoie de X, Y lucru. Aveți? Vă place? Vreți să colaborăm? Mă puteți ajuta? Da sau nu? Adică acolo e foarte simplu. Dacă e nu, mergi mai departe. Și aici dacă mai e o lasă-mă să mă gândesc. asta cu dacă mă puteți ajuta. Tu așa o vezi sau așa crezi că este varianta ideală de a convinge pe cineva în momentul în care prezinți un proiect? Mă puteți ajuta? Sau care ar fi formularea? Sunt multe formule, dar acum nu le dau și pe toate. Am înțeles. Chiar așa. Eu am zis în general lucrul ăsta, dar acum fiecare are practic un mod al lui de a pune problema astfel încât să-i și... sau care i-a funcționat până în momentul de față, astfel încât... Da. Dar și ajutorul ăsta nu e neapărat un ajutor, că e o colaborare. Exact, adică e o colaborare. E un win-win și trebuie să fie un win-win pentru ambele părți, că dacă altfel îmi pare mai degrabă un act de caritate și nimeni... Adică sunt fundațiile care fac acte de caritate, care se ocupă cu treaba asta, dar nu... Dar se numește cerșit, pur și simplu. Și până și aia primesc la semafor, ai văzut? Acum fiecare își vede, știi, acțiunile lui într-un fel sau în altul, adică, dar uneori chiar e și ajutor, pentru că am lucrat mult, cât eram student, am lucrat mult cu ceilalți studenți, unde bugetele erau aproape inexistente, adică la un film de școală nu ai buget. Școala, UNATC-ul poate să susțină, facultatea de film poate să susțină aceste filme, dar cu o mică parte din ce are nevoie filmul respectiv, adică echipament, sunt și niște bugete acolo pe care le poți deconta și așa mai departe. Dar sumele sunt micuțe pe lângă ce ar avea nevoie filmul respectiv. Și acolo, real, e și un ajutor, adică pentru că în momentul în care sunt filme studențești, adică acolo n-ai și sunt niște scurtmetraje, nu ai ce să ceri prea mult, adică o companie de apă care dă niște apă pentru un film studențesc de 3 zile, nu știu, 30 de baxuri de apă pentru echipa aia de 15 oameni care filmează 3 zile în plină vară. E o susținere / ajutor, că pentru dita compania de apă 30 de baxuri înseamnă mai nimic și ajută niște studenți să-și urmărească visul lor. Da, știi? eu mă gândeam acum la producții mai mari. La producții mai mari nu mai e ajutor. Acolo e un win-win, adică ambele părți trebuie să fie satisfăcute. Dar vorbim de alte categorii, într-adevăr, de producție. Dar revin șansele, întreabă. Șansele să ți se răspundă da, sunt de 50%, să ți se răspundă nu, 50%. Dar e important să faci asta și să încerci până când se va găsi cineva care real va fi pe aceeași lungime de undă cu tine. Adică mi se pare o gândire sănătoasă, sincer. Da, să fii pregătit, Da. să ai un produs bine pregătit, în general să-ți faci treaba, să-ți miști fundul, despre Și asta e vorba. Acum vorbesc și din perspectiva când ne întoarcem la partea de actor și la actorie. S-a întâmplat asta, există un documentar, Jim and Andy, pe care îl dau exemplu mereu și copiilor la Academie. Tu predai și la Academia Buftea, asta trebuie. Da, sunt trainer și la Academia Buftea și lucrez cu foarte mulți copii
actorie de teatru, actorie de film, fac și producțiile Academiei, coordonez producția, adică sunt destul de ancorat în fenomen. poveste, da. Și le dau exemplu mereu acest documentar, Jim and Andy se numește, o poveste despre Jim Carrey în momentul în care a filmat Man on the Moon, în care trebuia să-l joace pe Andy Kaufman, un comediant american. Am văzut Da, și el nu fusese invitat la casting. Adică n-a fost considerat ca unul dintre potențialii Andy Kaufman. Și Miloš Forman ba chiar a refuzat să-l cheme pentru că era mult prea departe de ce își dorea Forman să fie Andy Kaufman în film. Și există în documentar o înregistrare cu Jim Carrey, care acasă și-a creat un moment wannabe Andy Kaufman pe care și l-a filmat la el în garaj, a trimis proba și după ce a trimis proba respectivă n-au avut cum să nu-l ia, pentru că era 1-1. Impecabil. Deci, apropo de șansele sunt 50% să se întâmple, 50% să nu se întâmple. Da, ai nevoie să te pregătești și să insiști dacă real îți dorești ceva. Ce poți să pierzi? Niște timp. Da, ok. Timp biologic, ok, da. S-ar putea să se întâmple și atunci... Nu e vorba doar despre timp biologic, pentru că eu cred că orice probă de genul ăsta, orice efort te face mai bun. Bineînțeles că te face mai bun, dar dacă în eventualitatea în care tu spui, am pierdut timp, ok, da, ai pierdut timpul, dar măcar ai încercat. Știi? Adică că timpul, energia, stresul și așa mai departe, ele oricum se întâmplă. Dacă la final tu nu poți să tragi nicio concluzie și pozitivă din ce s-a întâmplat, ok, înseamnă că ai pierdut timpul. Da, dar în același timp măcar ai încercat. În sport s-au făcut și acolo o grămadă de filme documentare și cred că am văzut unul despre Kobe Bryant, care spunea că se trezea la 4 dimineața și ajungea, sau la 4 și jumătate, ceva de genul ăsta, 5, și ajungea primul în sala de sport. Și la un moment dat a început să apară unul la aceeași oră cu el, la 5 și jumătate. Și omul ce a făcut? A început să se trezească cu jumătate de oră mai devreme, ca să fie mai bun decât celălalt, sau să știe cel puțin că face mai mult decât face celălalt. Cred că asta e mai important, să știi tu că am insistat un pic mai mult decât restul. Exact. Și lucrurile astea s-au văzut, aceeași poveste am auzit-o și la Michael Jordan, cred că The și Last Dance, documentarul, exact. excepțional. Schwarzenegger, cred că zicea și el ceva de genul ăsta. Da, dar mi se pare valabil peste tot, adică și în medicină, și în construcții, și în arhitectură. Funcționează pentru orice vrei să faci, nu e valabil numai în domeniul nostru artistic. Trebuie să ai, din punctul meu de vedere, doar mindset-ul potrivit. Atât. Pentru că dacă tu îți propui, de exemplu, să faci bani și atâta tot, s-ar putea să nu funcționeze. Păi nu ești, adică poți să-ți propui să faci bani și în condițiile în care ești medic, să zicem, da? Ai ajuns, ești, să zicem, unde? Angajat lucrezi la Fundeni, da? Ți-ai atins obiectivul, lucrezi și la particular, undeva la vreo clinică și iei bani de peste tot. Tu ți-ai îndeplinit oarecum obiectivul. Dacă ăsta e obiectivul tău, înseamnă că ți l-ai îndeplinit. Da. Dar dacă vrei să ai succes, vrei să iei premiul Nobel pentru medicină, nu cred că se mai pune problema așa. Adică depinde ce-ți dorești, care e prioritatea ta. Mie asta mi se pare super important în viața unui om. Care e prioritatea ta? Ce-ți dorești tu? Adică, sau primele priorități din viața ta. Știi că circulă și lista asta
priorități pe care prin anii 90 și-a făcut-o Matthew McConaughey. Sunt vreo 10. Sau, uite, că revenim la Jim Carrey. Jim Carrey în anii 90, la începutul anilor 90, și-a propus ca în 5 ani de zile să facă 10 milioane de dolari. Și a făcut în 3. Nu, și-a scris un cec, parcă. Da, și-a scris cec. Și Păi dacă nu... cum era, frate? Era o problemă legală acolo. Dacă nu și-l încasa sau dacă nu acoperea cecul respectiv într-un interval de timp, trebuia să răspundă din punct de vedere juridic. Da. Și a făcut, adică i-a făcut mai puțin. Și a pus singur o presiune fantastică. Da, ceea ce poate să fie, adică poate să fie sănătos să te ajute sau poate să te sape, adică poate să te distrugă și să nu-ți dea foarte multe alte perspective și să fii foarte rigid, adică... Eu cred că și credea foarte tare în el. Ce ziceam mai devreme de credință? Vorbim despre paharul cu apă, știi? Adică dacă tu crezi foarte tare, se poate întâmpla sau nu, dar măcar încearcă, try it. Adică tot copiilor le spun continuu, le spun, Beckett spune asta, fail again, fail better, și până la urmă o să o faci. Adică dacă nu greșești, nu ai cum să-ți dai seama. Era și replica aia din filmul cu Stallone. Vorbea cu fisul, nu mai știu în care dintre Rocky 5, Rocky 6, Rocky, că nu contează de câte ori ai fost pus la podea, contează de câte ori știi să te ridici și să o iei de la început. Era foarte emoționantă bucata e aia. cam același state of mind, doar că din perspective diferite. Nu, că sunt foarte mulți oameni care, dacă au comis-o odată sau dacă au văzut că nu le-a ieșit din prima, au zis, nu e pentru mine, nu mai vreau. Da, dar asta înseamnă că în real nu credea. Părerea mea. Nu credea îndeajuns de mult. Și cel puțin, adică și e valabil peste tot. Nu poți să faci lucruri mărețe, apropo de succes, dacă în real nu crezi cu toată ființa ta. Ceva întotdeauna, probleme vor exista întotdeauna. Probleme vor apărea și dacă tu crezi cu toată ființa ta. 100%, 1000% vor apărea probleme. Dacă nu crezi, în momentul în care vor apărea acele probleme, te va tărnofui, te va duce în spate, vei face 15 pași înapoi sau te va face să renunți. Adică imediat ai schimbat perspectiva. Bă, nu e pentru mine. Ba da, și eu am vrut să renunț în anul întâi la facultate. Că nu mă simțeam bine, simțeam că nu e locul meu, că nu înțeleg nimic. Dar ceva m-a ținut acolo și cred că aia a fost credința că eu vreau să fac film și eu o să fac film. Și o să fiu actor de film. Bun, deci ai avut un moment în care ai zis că vrei să renunți. Ce se întâmplase până la momentul ăla? Eram un puști de 19 ani la facultate. Ai dat la facultate cu ce gând? Că vreau să fiu actor. Că vreau să fiu actor de film. Erai ferm convins că o să poți să faci chestia asta? Nu aveam de unde să știu. Nu eram ferm convins de nimic. Eram convins doar de credința mea și de gândul meu că eu vreau să fac asta. Nu există altceva. Și ce te-a destabilizat în momentul ăla din anul? Erau foarte multe momente în care nu înțelegeam, nu veneam dintr-o trupă de teatru cum veneau majoritatea colegilor mei, trupă de teatru din Nu înțelegeai ce-ți spuneau profesorii? Nu neapărat că nu înțelegeam, că lucrurile sunt foarte simple. Dacă nu mă simțeam eu bine, că nu înțelegeam cum să fac lucrurile astfel încât să-mi placă, să mă simt confortabil, nu eram relaxat. Adică erau multe piedici care se pot întâmpla în viața unui tânăr student din orice domeniu, știi? Adică nu neapărat la actorie, dar
mai ales aici unde se lucrează foarte mult cu interiorul și cu psihicul și când simți că nu funcționează și mai încerci odată și mai încerci odată și mai încerci odată, știi, și nu mă simțeam foarte relaxat, să spun așa. Și în contextul ăla mi-am pus problema, dar ce caut eu aici? Adică ce cu mine? De ce mă mai duc? Adică nu-mi place, știi? Dar ce m-a ținut a fost gândul că nu, eu o să fac meseria asta. Eu vreau să fac film. Nu există. Eu o să fac film. Adică un gând poate nesusținut de nimic, știi? Adică, Poate că ți era pur și simplu greu, adică... Da, păi apropo de greutate, n-are cum să fie ușor. Mie mi se pare că atunci când e mult prea ușor ar trebui să spui un semn de întrebare, Exact. știi? Adică, ce? Stai, cum vin lucrurile? Nu, ceva e fishy. Adică vii de la liceu în care, practic, Mate info. Mate Info, da? Da. Ok, nu bănuiesc că ai citit și acolo ți-ai făcut treaba. Bineînțeles, ai da, muncit, normal, dar meditații la matematică, la info. de la Mate Info la facultatea de actorie e totuși un salt destul de în lateral, dacă vrei. Da. Dar ulterior am întâlnit mulți oameni care au povești similare. Adică ceva se schimbă și cred că ce a ajutat a fost fix adică la ce a ajutat acest Mate Info, un soi de disciplină interioară care venea ulterior adică venea și din sport, că am încercat destul de multe sporturi în viața mea și practic ulterior când am dat la master de producție lucrurile erau foarte simple. Știi? Adică deveneau foarte simple dintr-o dată pentru că aveam un soi de pragmatism pe care l-am construit în anii ăia de Mate Info. Ai făcut sport de performanță. Ce sport de performanță ai făcut? Kickboxing. Bun. Adică am fost la niște competiții și cam atât. N-am făcut, adică n-am câștigat tot Și felul cum te-a ajutat kickboxing-ul? Păi mi-a fost ulterior mult mai ușor când am avut tot felul de secvențe de acțiune, de stage fighting, de cascadorii și alte nebunii, că deja aveam o bază și doar lucram cu cascadorii ca să temperăm și să construim coreografiile și să temperăm, să nu dau for real, adică să învățăm tehnica de film. Dar era deja o bază de disponibilitate fizică în sensul ăsta, că săream de la 7 metri, mă agățam de tot felul de chingi și săream, adică și într-un spectacol la Teatru Bulandra, un spectacol fenomen, așa a fost cel Coriolanus, în care aveam niște coreografii de luptă pe acolo și coboram de pe ștângi cu rapelul și așa, adică n-am avut niciodată frică de lucrurile astea, ba din contră am zis, eu mi le fac singur, cât pot de mult mi le fac singur, îmi place, mă încarcă, îmi dau foarte multă energie, la fel. Genul Tom Cruise, așa. Da, mi-ar plăcea să am la un moment dat să sar și eu de pe munte, să mă duc să mă pregătesc 6 luni de zile să sar cu motocicleta de pe munte și pe urmă să se și filmeze, adică... Doamne ajută, na, nu se știe. Da. Chiar îți doresc să ajungi acolo. Da. După următorul film. Păi, așa, Iar apropo de filme, să revenim un pic la ce ți s-a întâmplat după Age of Empires, îmi venea să Rise zic of acum. Empires. Rise of Empires, așa. Ai primit rolul în filmul ăla de la cum îi zice, doamne, trebuie să rezolv chestiile astea. Deci nu Netflix, Amazon. Da, Așa. da, au venit, Amazon a venit în 2024, final 2025. Păi și l-ai filmat în 2021. 2021 am filmat, lansat decembrie 2022, chiar final de an. Okay. Adică și 2023 a fost practic tot valul de feedback și tot felul de propuneri și așa mai departe. În 2023 am făcut și primul sezon din Groapa.
După care 2024 am filmat eu ca producător ceva și m-am focusat mai mult pe Da, mă interesa să știu ce ți proiect. s-a întâmplat după... Stai un pic. Rise of Empires, așa. Ce ți s-a întâmplat după? Ai primit la nivel internațional. Aici ce ți s-a întâmplat apropo de cariera ta în România și seriale? Aici știu. Dar mă interesa ce s-a mai întâmplat în afară. Au fost tot felul de... Adică după lansare am primit niște propuneri de semnare, de management de afară. Am ales o variantă pe care am considerat-o în momentul ăla cea mai potrivită pentru mine și împreună cu managerul am început să construim un drum a la lung pe un proiect de 7 ani de zile. Adică nu am zis gata, acum vor veni. Că și el a fost, și de asta mi-a plăcut, că a fost foarte concret și foarte realist. A zis, de acum încolo începe construcția. Adică până acum te-ai făcut vizibil. Dar de acum încolo începe construcția reală și trebuie să mergi la tot felul de întâlniri, trebuie să mergi la castinguri, trebuie să dai probe, trebuie să încercăm ca numele tău să apară în alte producții lângă, pe niște bugete poate mai mari, lângă alte nume. Și de acolo a început un adevărat proces de construcție, adică nu avea cum să fie altfel și nici nu, adică încă de la început când am ales să merg și m-am bucurat că a venit spre mine proiectul de la Netflix, ăsta a fost și planul, adică de acum încolo hai să, eu cu mine, băiatule, hai să facem, adică nu am crezut și nu am vrut să mă îmbăt cu apă rece că gata, s-a întâmplat proiectul ăsta, de acum să vină proiectele către mine, premii, nu. Dacă cineva visează, vă spun din proprie experiență că nu se întâmplă treaba asta. Nu. Nu. Adică, da, se întâmplă se poate, adică cu un prim film într-un rol principal, Mickey Madison a luat Oscar pentru Anora. Da, de acolo e o altă turnură în viață, dar vorbim de alt nivel. Adică, ok, dacă cu primul rol principal iei un Oscar, da, se schimbă major și încep să vină altfel de proiecte. Sau un Emmy, da? Sau Emmy, sau așa cum e Owen Cooper. Adică la 15 ani a făcut Adolescence și de acolo cariera lui a explodat. Da, this is Romania. Adică contează oricât am vrea să spunem că nu contează, contează. Contează, din păcate, în momentul în care... Asta nu înseamnă că e imposibil, dar contează foarte mult. Nu suntem vorbitori de limbă engleză, din păcate, acolo se produc cele mai multe seriale. Suntem vorbitori, dar vorbim de engleză ca limbă maternă. Adică e o mare, mare diferență. Îți trebuie mult training ca să poți să ajungi să vorbești ca ei. Nu o să vorbești niciodată. Sebastian Stan, dar e o altă poveste acolo. El a ajuns la 11 ani acolo. Păi, da, și el s-a educat și a crescut acolo. Adică te naști în România, you're not gonna do. Adică, din punctul meu de vedere, și asta nu o spun eu, o spun directorii de casting, care mi-au zis, directorul de casting de la House of David, mi-a zis, de ce să vii la Londra și să ai British accent perfect? Dacă vreau unul ca tine din Londra cu British accent perfect, o să găsesc 10. Ce e valoros la tine e că ești așa cum ești. Și ok, ai nevoie să ai accent de Italia, ok, îți construiești pe accentul tău în engleză un accent de italian, de spaniol, de grec, de ce vrei tu. Dar eu nu o să fiu niciodată redneck. Adică nu o să fiu. Pentru că nu se poate și nici din South London. Pentru că nu. Pentru că am crescut aici și știu că asta e. Dar asta nu înseamnă că nu se pot face proiecte fabuloase și nu poți să iei Oscar și ca actor european.
Christoph Waltz, Javier Bardem. Adică două exemple majore de un alt actor european pe care efectiv îl ador, Mads Mikkelsen. Ador tot ce face. Adică, da, se poate. Adică se pot face proiecte foarte mari și se poate lua și Oscarul. Adică, dar Javier Bardem nu e considerat niciodată american. Adică Mads Mikkelsen nu e considerat niciodată american sau englez. Pentru că nu ai cum, adică e fizic, nu ai cum. Schwarzenegger, da? Da, Okay, adică nu cetățean american, actor, cetățean american, dar în același timp s-a văzut clar că întotdeauna a avut o direcție. Adică și Robert De Niro a jucat americani, i-a jucat pe toți, dar tot cu structura din comunitatea de italieni. Adică despre ce vorbim? Lucrurile sunt foarte simple, pentru că nu e, adică depinde foarte mult și de actor, pentru că se poate să ai un range mai mare sau se poate să ai un range mai mic. Da, depinde. Adică avantajul pentru actorii din UK sau din Australia e mult mai mare față de avantajul pentru un actor european ca să poată să ia. În același timp, frații Skarsgård, care sunt incredibil toți, ca să nu mai spun de bătrânul Stellan Skarsgård, care a avut niște roluri fabuloase, dar la fel nu a fost considerat niciodată american sau englez. Cel mult cetățean, emigrant și așa. Cum erai tu înainte să intri la facultate? Ce fel de copil erai? Erai mai degrabă rebel, mai degrabă liniștit? Nu, rebel nu. Nici foarte liniștit, aveam o gașcă de băieți cu care îmi petreceam timpul, verile și așa. Eram genul care vara, mă rog, în timpul anului nu mai zic, dar și vara mergeam la meditații, pentru că așa au vrut ai mei și au considerat, chiar dacă eu uram să merg acolo, dar și-au dorit pentru mine să fac lucrul ăsta și le mulțumesc tata, mulțumesc mama. Început cu tata? Nu o să se supere mama? Nu se supără nimeni, că știu că... Ai avut o relație mai apropiată cu tatăl tău decât cu mama? Cu amândoi a fost la fel, dar din direcții diferite, perspective diferite, proiecții și proiecte diferite. Dar în principiu amândoi au contribuit, fiecare cu partea lui, la cine sunt eu mai mult sau mai puțin. Că ulterior, așa cum descoperim când suntem noi adulți, că sunt niște traume din copilărie și așa, pe care le încercăm să le schimbăm, încercăm să le modificăm. Da, eu n-am așa ceva, nu știu. Ele există, trebuie doar să pat un pic și o să vezi că într-un fel sau altul... Tu te văd aici, eu sunt perfect. Așa ziceam și eu până să ajung la terapie. N-am eu nevoie. După aia nu știam cum să te întorci. Să mă întorc mai repede. Da. Dar... Da, copilăria mea a fost eu cred că a fost destul de copilărească. Adică fix o copilărie sănătoasă în care am avut și niște limite puse, dar în același timp am avut și libertatea de a descoperi, de a încerca tot felul de tâmpenii unde ai mei n-au zis nu, ok, dacă du-te, fă-le, încearcă sportul ăla, adică rupe-ți picioarele, cazi cu bicicleta, rupe-ți picioarele, dacă ești copil și trebuie să le încerci, că dacă nu le încerci...
Unele s-au întâmplat, altele nu s-au întâmplat, știi? Adică o tata insista foarte mult cu sportul, încă de când era mic, ba la not, ba karate, ba așa, handbal, fotbal, le-a încercat, săracul le-a încercat pe toate, dar mama cu dansul, vai, ce plângeam, că mă ducea la dans și eram clasa a doua, clasa a treia și mă obliga sâmbătă dimineață să merg la dans și eu plângeam că nu voiam să merg acolo și mă simțeam chinuit că trebuie să stau 2 ore acolo la dans și după aia plângeam. Și pe drum înapoi, ca ulterior să-mi dau seama că am ajuns la facultate și picioarele mele erau de lemn, adică niște lucruri ei au Stai un pic, deci până la urmă, de câte ori ai fost la dans? Am fost de câteva ori până și-au dat seama că Deci n-am făcut de performanță. Nu de performanță, dar ziceam așa, la modul că să mergi, nu știu, 6 luni, un an, care dacă nu te-a ajutat în facultate, înseamnă că ai fost de prea puține ori. Da. Și adică dacă au văzut că în continuu plâng și că nu vreau și băi, copilul nefericit, adică lasă-l cu dansurile tale, du-te tata la fotbal. Hai la karate, hai la ceva ce-ți place ție, hai, lasă cu dansul. Și ulterior am ajuns la facultate, și cred că toate generațiile din jurul meu și așa, toți cunoscuții, toți actorii, am avut un profesor de dans la facultate unde coregrafiile erau aceleași și cu toții le știam, doar că mie îmi plăcea ce făceam. Acum, fiind în facultate și conștientizam că vreau să fac asta și că e fain să dansez și așa, doar că eu o bază n-aveam, adică și am refuzat complet să am această bază și făceam în plus, apropo de venit mai devreme, veneam mai devreme și mi exersam eu singur, vorbeam cu colega, hai să facem coregrafia asta, hai să o construim, ne vedem cu o oră mai devreme, că începuse să-mi placă, știi, devenea fan, dar da, am refuzat, ca orice copil care nu înțelege la momentul respectiv și ulterior își dă seama, dar ce fraier am fost. E greu, da, când ai... Cât aveai? 7? Nu. Vreo 8 ani. 8 ani, cam așa. Da. E greu să dai seama. Stai un pic, eu când o să fiu mare, o să vreau să fac actorie, tu te gândeai, uite, unde m-a adus. Da, în loc să stau cu copiii să ne dăm cu Sania, eu mă duc la dans, dar nu vreau la dans, nu vreau. Mă duc acolo, îți dau din picioare, nu. Da. Să înțeleg că era o dinamică destul de sănătoasă la tine în familie. Da. A fost destul de sănătoasă, destul de liniștită, adică n-au... Te pedepseau chestii de genul ăsta, nu? Nu. Nu te băteau, nu nimic? Nu s-a pus niciodată problema și chiar... Ce auziți, mă? Apreciez, mulțumesc, dragii mei. Deci părinți. Se poate și fără bătaie. Că sunt foarte mulți care zic că nu mai merge decât cu bătaia. Nu. E la fel ca în regie. Uite, chiar joc într-un spectacol, Brainstorm se numește, unde se discută foarte, foarte mult și spectacolul e despre cum percep adolescenții relația cu părinții, cum percep părinții relația cu adolescenții și cum părinții, e la un moment dat un moment fain în spectacol unde se întâmplă ședința cu părinții și părinții copiilor, personajele, vin la această ședință și fiecare are metoda lui de parenting, adică unul îi scoate ușa copilului ca să-l controleze tot timpul să nu mai închidă ușa, alta e cu life coaching, altul e pe bătaie, alta e, domne, eu prefer să fiu geană pe fata mea, adică fiecare cu metoda lui, dar e foarte fain spectacolul și e așa o oglindă a mai multor perspective. Unde îl jucați? La Sala Luceafăru. Și există și partea a doua care e în 1993 cu părinții din prima parte care în 93 erau liceeni și care aveau și ei problemele lor cu părinții lor. Adică asta merită văzut. Da. Brainstorm 1 și Brainstorm 2. Da. Tu n-ai copii, eu am un băiat de 15 ani. Ce străiască. Mulțumesc frumos. Din ciclul cine are să-i trăiască, cine nu să nu-și dorească. Da. Eu până atunci mi-am luat cățel. Exact. Deci, da.
Ai nici bucățelul nu ești departe, pentru că dacă nu-ți bagi joc de el, e ca un copil până la urmă de care trebuie să ai grijă. Da, exact. Deci responsabilitatea tot e Este mare. mărișoară, da. Îți amintești de primul moment în care ai simțit că scena sau camera de filmat este ceea ce te atrage cu adevărat? Toate momentele în care am... Adică n-ai avut un moment la 16 ani, la 17 ani sau să vezi pe cineva la televizor? Sau... La filme mă uitam... Vreau să fiu ca ăsta. Nu neapărat vreau să fiu ca ăsta, dar vreau să fac și eu așa. Adică vreau și eu să am șansa să fiu în filme așa. Lucru care încă e valabil, adică și acum mă uit la anumite filme și îmi vine să plâng și zic, Doamne, vreau și eu în viața asta, te rog să fac un film de genul ăsta. Adică și să lucrez cu o echipă de genul ăsta. De exemplu, în noiembrie anul trecut s-au împlinit 10 ani de când a fost lansat Interstellar. Și m-am dus la IMAX, cei de la Cinema City au făcut un eveniment și m-am dus la IMAX să-l revăd după 10 ani în sala de cinema. Am plecat de acolo ca și cum îl vedeam pentru prima oară, plângând, dorindu-mi ca în viața asta să am șansa să fac un proiect de genul ăsta. Deci de-aia te-ai apucat de producție, am înțeles. Dar și PA-ul numărul 7, mă jur, ok, bineînțeles că toată lumea își dorește un rol important și așa. Și ce face Matthew McConaughey acolo e extraordinar, mă rog, toți sunt foarte buni. Dar după mă uitam la generic, rămăsesem în sală și mă uitam la generic și mă gândeam, Doamne, și PA-ul numărul production assistant pentru cine nu știe termenul și ăla care duce cafeaua. Să știu că eu am contribuit într-un fel la această capodoperă. Sau de curând, tot în toamnă, s-au împlinit 20 de ani de la moartea domnului Lăzărescu. Și la fel a fost un eveniment la cinema cu proiecție moartea domnului Lăzărescu, a domnului Cristi Puiu. După, la fel, la generic, la final, am rămas în sală și nu-mi venea să cred cum un film făcut acum 20 de ani încă e atât de puternic și încă trăiește atât de viu și încă te lovește atât de puternic ca spectator în sala de cinema. Pentru că acum 20 de ani eram foarte mic și nu l-am văzut într-o sală de cinema. A fost pentru prima oară când îl vedeam în sala de cinema. Și ce putere are cinemaul și ce putere are filmul, astfel încât după 20 de ani să te îngroape în scaunul ăla, să te simți atât de mic când te uiți la Dumnezeu să ierte, Luminița Gheorghiu, Doru Ana și actorii care încă trăiesc și capodopera pe care a făcut-o Cristi. Cine a mai jucat? Titieni, parcă... Titieni, Mihai Brătilă, Monica Bărlădeanu, Mimi Brăne, toată generația, Florin Zanfirescu, Rodica Lazar, Spahiu, Șerban Pavlu. Și Costică Drăgănescu a jucat și el, parcă nu mai contează. În fine, da astea, da, încercam să-mi aduc aminte, nu l-am văzut pe tot, de ce să mint, am văzut doar un fragment la un moment dat, nici până ziua de astăzi n-am reușit să-l văd. Da, a fost o lungă perioadă de timp în care am refuzat să mă mai uit la filme românești, adică mă uitam la astea, gen Actorul și Sălbaticii sau astea care într-adevăr mi s-au părut de la început capodopere. Neamărit miliardar a fost un film bun, senzațional. Da, dar filme foarte bune. Însă lucrurile s-au schimbat, adică și de la moartea domnului Lăzărescu până în prezent lucrurile s-au schimbat, pentru că acum alte filme sunt relevante pentru producția de film de artă în România și premiile și participările și nominalizările în festivaluri. Adică lucrurile s-au schimbat și se schimbă de la
hai să nu zicem de la an la an, dar de la câțiva ani la câțiva ani, alte direcții mai apar, regizori noi foarte buni care vor să facă film și au un statement foarte clar. Regizorii deja consacrați mai vin cu alte producții și vin cu alte idei, adică Cristi Puiu cu siguranță în următorul film pe care chiar zilele astea îl filmează, cu siguranță e alt regizor față de Cristi Puiu de la Moartea domnului Lăzărescu, adică filmele se transformă, cinematografia se transformă, au apărut în ultimii ani și filmele care au un succes de public mai mare, dar ce e bine și ce mă bucur e că oamenii au curaj. Adică au curaj și tot mai mulți vor să facă film. Adică, și asta e așa cum e, așa cum sunt ele. Unele mai interesante, altele mai puțin interesante. Dar important e că oamenii vor să facă și așa cum pot ei se adună și fac. Lumea totuși vine în cinema, deși am avut problemele astea anul trecut, am stat de vorbă cu foarte mulți dintre directorii sau, mă rog, oamenii care lucrau la cinematografele de prin țară. Am făcut un turneu cu filmul Norocoșii, apropo, e pe voie, așa, și toată lumea se plângea de numărul scăzut de bilete. Dar în toamnă, noi l-am lansat vara, dar în toamnă lucrurile s-au schimbat, adică am văzut admisii, cel puțin așa se spune pe Cinemagia, de cât a făcut? Cursa a făcut vreo 300.000 de bilete vândute, asta înseamnă admisii, nu pentru tine am zis-o, așa. Cine a mai făcut? Situationship și acolo a mers destul de bine. Ok, au fost bani mulți investiți în marketing, asta e clar, dar totuși lumea încă mai vine în cinema. Mircea Bravo a făcut niște cifre bune. Mircea Bravo, da, a fost un film senzațional. Ce vorbeam și mai devreme. Căsătoria a făcut niște cifre bune. Deci trebuie doar să producem filme ca lumea, că până la urmă despre asta e vorba. Adică lumea s-a săturat, zicem că nu mai vine lumea. N-a mai avut până asta toamnă cel puțin, n-a avut la ce să vină. Au fost la Cravata Galbenă, au fost la... Cravata Galbenă a făcut niște cifre extraordinare. Acolo au fost și zeci de milioane investiții, adică ar fi fost aiurea cu John Malkovich. Strategia, dincolo de John Malkovich, strategia de vânzare a lor a fost una foarte bună, adică dincolo, pentru că au depășit cu mult așteptările pe care le aveau și le făcuseră. Da, bine, nu și-au propus să facă bani cu filmul ăla, dar și-au propus să facă în așa fel încât să-l vadă cât mai multă lume. Ceea ce ele au făcut o treabă extraordinară. Să ne dea și nouă echipa de marketing de la ei, dacă se poate din când în când, măcar o parte. Dar chiar dacă nu îți dă cineva, apropo de echipă, chiar dacă nu îți dă cineva echipa de marketing, poți să iei exemplu de cum au făcut, știi? Adică lucrurile sunt publice. Te referi la podcastul ăsta de astăzi sau la ce? Da. Da, nu, ai dreptate, corect, dar în general adică la producții mici, știi, nu mă refer acum la producții cu buget mare, deși ei ar trebui să fie mai atenți la detaliile astea decât noi. În momentul în care faci, nu știu, casting-ul, scouting-ul, toate chestiile astea le-am făcut singur noi la filmul ăla, să mai faci normal. Inclusiv distribuția, să le faci pe toate, inclusiv marketing-ul, pentru care am avut la dispoziție doar o lună și jumătate, e complicat, știi? De asta zic că să ne dea și nouă din când în când echipa lor de marketing, pentru că am fi avut nevoie, adică noi am fost băgați cu toate mâinile și toate picioarele în fiecare dintre aspectele creaționale și nu numai ale proiectului ăstuia. Da. Mă bucur că ai deschis subiectul despre cinema, pentru că este o cu totul și cu totul altă senzație să vezi un film de acasă, de pe canapea, fie că e vorba de Netflix. M-am bucurat să te văd în Rise of Empires. Un serial să-l vezi altfel, adică...
Exact, da. Dar totuși, cred că ar trebui să... Ok, e Netflix-ul acolo, este Sky, Showtime, ce mai avem, Amazon Prime și așa mai departe, să fie acolo, să fie sănătoase. Măcar o dată pe săptămână, haideți să mergem la cinema să vedem filme și să susținem filmele românești, pentru că... Și nu neapărat, adică și susținerea filmului românesc e foarte importantă, dar pentru tine ca om, știi, adică e important să vezi, e important să ieși un pic din fața televizorului și să ai senzația, adică acasă, dacă nu e un ecran de cinema, cu un proiector de cinema, cu un surround de cinema, nu o să simți niciodată ce a gândit o echipă întreagă pentru tine. Adică acolo sunt niște oameni specializați care au gândit sunetul într-un fel, care imaginea trebuie să fie într-un fel și dacă nu mergi în cinema, nu o să simți toate lucrurile așa cum oamenii le-au gândit inițial. Și de asta e bine să mergem la cinema, să vedem filmul așa cum e el, ce vorbeam mai devreme de... Am văzut eu de 7 ori Moartea domnului Lăzărescu la televizor, pe YouTube sau unde l-am văzut, dar alta a fost senzația în momentul în care m-am așezat în scaun și a început și am ecranul de 16 metri în față sau de 40. Da, plus că e o altfel de experiență, adică te duci, interacționezi cu oameni, stai la coadă, mănânci popcorn, te ții de mână cu iubita sau, mă rog, după caz, cu iubitul, dacă whatever. Dar se creează senzații, adică se creează o întreagă poveste, e un eveniment, ca și la teatru și așa mai departe, e un eveniment, mergi, mă rog, teatru filmat, din punctul meu de vedere, e o... Da, nu e ce trebuie. Nu, pentru că nu simți, adică nu simți. De aia în film există încadraturile, montezi astfel încât să se înțeleagă ce vrea să spună autorul. Așa, în teatru e mai degrabă ai niște cadre mai largi, poți să mergi într-un prim plan cel mult, dar nu e un montaj care să ajute la spunerea poveștii. Dacă spectacolul e foarte bun, ajung niște lucruri la tine, dar nu e ca în sala de spectacol. Merge la fotbal, dar nu la teatru. Da. În niciun adică caz. teatru e pentru mers în sală și pentru schimbul de energie direct cu actorul, din punct de vedere al spectatorului. Și când am fost la piese proaste și la filme proaste, trebuie să recunosc că m-am enervat mai tare decât mă enervam atunci când vedeam o piesă proastă de teatru. Dar tot era ceva, adică o senzație, ți umplea parcă ziua altfel, te încărca de energie și aveai ce să comentezi, știi? Adică așa la un film ieșeai, zici, ce porcărie și cam atâta. Dar după aia, după piesa aia de teatru sau începeai și comentai, dar de ce i s-a întâmplat aia lui ăla sau de ce a jucat aia așa de prost sau de ce a jucat ăla așa de bine, de ce a fost scenariul așa cum a fost, etc. Da, pe spectacole și ele la fel sunt bune, sunt mai puțin reușite sau mai puțin interesante. Acum depinde ce-ți dorești tu adică care e sistemul tău de valori și cum rezonezi cu ce se întâmplă acolo, că poate nu e foarte bun spectacolul, poate nu le-a ieșit spectacolul ăsta, poate a fost o reprezentație proastă în seara asta că nu s-a simțit cineva bine sau poate el în general e un spectacol bun, dar nu m-am simțit eu bine în seara asta și n-am putut să rezonez cu ce s-a întâmplat în scenă sau invers, el e un spectacol rău, dar pe mine m-a atins undeva, nu contează cum juca actorul respectiv, dar pe mine m-a atins subiectul, pentru că sunt eu într-o perioadă a vieții mele în care rezonez cu genul ăsta de poveste sau genul ăsta de trăire. E subiectiv, adică real chiar e subiectiv și fiecare în funcție de sistemul lui de valori apreciază sau nu și de necesități, wants and needs și așa mai departe. Noi acum aveam în cap o piesă de teatru a unui nene foarte celebru, nu o să-i dau numele bineînțeles, care a durat vreo 3 ore și n-am înțeles de ce, n-am înțeles multe lucruri de acolo, nu că aș fi prost, nici că sunt eu foarte deștept, dar da, unele piese chiar nu merită să fie văzute, dar tocmai de asta ai șansa de a te informa, există internet în ziua de astăzi,
există tot felul de mijloace de a afla ce e bun, mai e și Da, prieten. îl vezi și ulterior poți să tragi concluzia. Băi, eu nu vreau să... Cu siguranță nu o să mă întorc vreodată la spectacolul ăsta sau de la autorul respectiv, de la regizorul respectiv, eu nu vreau să mai văd. Adică nu rezonăm, nu mă Da, simt tu ești bine. mai diplomat, eu sunt un pic mai tranșant. Te înțeleg, perfect. Da, ai dreptate. Bun, iată ne ajungi și la rubrica, dragă Daniel, Flash, ai zis. Flash, interviuri, ok. întrebări, pardon, în care trebuie să răspunzi cu un singur cuvânt. Eu îți dau 2 variante de cuvânt, adică cum o să vezi că e foarte easy. Și mai trebuie doar să te întreb dacă ești pregătit. Am învățat în viață că ai nevoie să fii pregătit. Unde să Ai mă gă- nevoie să fii pregătit mereu. Exact. Trebuie să se aprindă acum ecranul LED din spate cu ăla roșu, că tot vorbeam de Denis Rifai mai devreme. Așa. Bun. 3, 2, 1, start. Dramă sau comedie? Dramă. Personaj pozitiv sau negativ? Negativ. Bani puțini și rol mare sau bani mulți și rol mic? Ambele, depinde. Nu pot să aleg. Ok. Depinde. Filmări de zi sau filmări de noapte? Filmări de zi. Hollywood sau cinematografie europeană? European. Repetiții multe sau improvizație? Repetiție. Platou de filmare sau scenă de teatru? Aici mi-ai răspuns. Depinde. Depinde. Bineînțeles, ambele sunt foarte faine, dar visul meu și inima mea e la film, dar mă simt extraordinar de bine și în teatru și îmi place foarte mult. Instinct sau metodă? Ambele. Casting sau recomandare? Casting. Scenariu bun sau personaj bun? Scenariu. Critici sau aplauze? Critici. Ambiție sau echilibru? Ambiția pe baza unui echilibru foarte coerent. Bun. Frică sau curaj? Curaj. Personaj dificil sau personaj confortabil? Dificil, că dacă ești confortabil te plafonezi. Aplauzele publicului sau satisfacție personală? În primul rând, satisfacție personală și dacă se întâmplă și aplauzele, Doamne ajută, mulțumim să fie. Bun. Te-ați auzit? Mai am o ultimă întrebare la tine, care sună cam așa. Dacă peste ani cineva ar fi urmărit toate rolurile tale, ce ți-ai dori să spună despre actorul Daniel Nuța? Ce mi-aș dori? Ne-a motivat, ne-a inspirat. Cred că atât. I like the answer. Da, adică e mai sănătos așa. Eu dacă mă simt, apropo de, revenim la așa și facem, închidem cercul. Dacă eu mă simt fericit și cu succes pentru mine în punctul B, mai departe, dacă a reușit să ne și motiveze un pic, să ne inspire, să lase ceva, să schimbe ceva, perfect, Doamne ajută, mulțumim, asta a fost, știi? Adică, până la urmă, tot e tot despre noi, dar dacă se poate schimba și dacă se poate modifica ceva în jur, până la urmă, it's a way of living, adică pentru fiecare, oricât de artiști suntem, e o formă de a ne construi viața și de a trăi din treaba asta, adică de ce să nu o spunem și pe bune. Da. Thank you very much. Mulțumesc. Îți mulțumesc mult de tot. Mă bucur să aud chestia asta, chiar mă bucur. Fraților, după cum vedeți, nu am definitivat rețeta
succesului astăzi și nu cred că o vom face vreodată, dar eu zic că ne-am apropiat datorită lui Daniel, căruia îi urez multă baftă în continuare și să îl vedem în cât mai multe producții senzaționale. Voi să nu uitați să dați un like, share și subscribe, pentru că avem nevoie de vizibilitate când vorbim despre lucruri așa de importante, cel puțin așa credem noi. Iar până săptămâna viitoare să rămâneți cu bine și să ne vedem sănătoși. Bye.